Abia în momentul când proiectul a ajuns în Parlament, autorii au spus că baza militară va fi construită la Băcioi. Situate în extravilanul comunei Băcioi, municipiul Chișinău. Loturile de teren menționate sunt necesare pentru redislocarea parcurilor de armament și tehnică militară. Conștienți că oamenii din Băcioi ar putea să protesteze și să le împiedice planul, deputații PAS au votat proiectul în a doua lectură, chiar în aceeași ședință. Comisia a recomandat votul în două lecturi? Da? Da. Cine este pentru, rog să votați. Astfel, în mai puțin de 10 minute, PAS-ul a decis soarta locuitorilor din Băcioi fără să le ceară permisiunea. Credeți că în cazul poligonului din Stăuceni, deputații PAS vor fi mai îngăduitori? La Băcioi, la fel, este un primar PAS și nimeni din fruntea țării nu l-a întrebat ce cred consătenii săi despre viitoarea bază militară. Primarul de Băcioi a ascultat ordinul politic, a ascuns informația de oameni, iar cele 26 de hectare au fost luate în 10 minute. Votat în a doua lectură.